Bună, draga mea cursantă! Iată ce îți prezint în acest curs 1-15 noiembrie 2019. Stropi. Este una dintre cerințele voastre de astă vară chiar, de când am fost la cursul Denisei Bereschi și eu am încercat să-mi notez pe o agendă fiecare comentariu al vostru, al tău, draga mea cursantă, în care îmi ceri să-ți arăt ceva anume. Și iată că acum a venit și momentul stropilor. Mi s-a cerut stropi, așadar stropi. Vă arăt pe mai multe modele, pe 3 tipsuri și anume am aplicat deja în 2 straturi, acum aplic al doilea strat de gel alb, orice gel alb doriți voi. Eu am aplicat Carat French Over White de la Gelaxio, care îl puteți achiziționa ori de pe Tienda, ori de la Denisa Bereschi, după care l-am uscat și folosindu-mă de pensula Nail Art de la Diamond Nails. Ce să fac acum? Să tai vocea până aici sau să o las așa? O las așa, mulțumesc, cred că mi-ați urat sănătate. Și folosind gelul Design Champagne de la Noblesse și cu pensula Nail Art de la Diamond Nails, creez aceste desene, să zic așa, dungi, crețe sau șerpuite, nici nu știu cum să le spun. Pur și simplu mi-a venit așa la întâmplare și am zis așa le fac. Asta vă recomand și vouă, celor care sunteți la început, să faceți linii șerpuite la întâmplare pur și simplu, pentru că ce e la întâmplare nu are cum să iese imperfect, deoarece e la întâmplare, da? E în fire sau cum să zic în natural, da? Din cauza asta nu veți avea reproșuri că una e mai lungă și una e mai strâmbă și una e mai dreaptă sau așa mai departe. Pur și simplu șerpuiți cu pensula. Atenție, draga mea cursantă, după cum poate știi sau nu, eu mă repet până știi, pe site-ul Noblesse, dacă în secțiunea cod reducere voucher scrii codul Ionela, primești o reducere de 10% la comenzile de minim 100 de lei. Iar la Diamond Nails, dacă în secțiunea comentarii scrii codul Ionela, primești o reducere de 20% la comenzile de peste 100 de lei. Acum, după ce am uscat și gelul Design Champagne de la Noblesse, am aplicat Top Matte de la BAF. Pentru o reducere de 10% la BAF, trebuie să intri, draga mea cursantă, doar de pe linkul meu și să scrii codul 63BAF în secțiunea comentarii. Ca să intri de pe linkul meu, îl găsești în orice postare de-a mea de pe Facebook sau Instagram sau chiar și fixat în unele videoclipuri la comentarii sau la descriere. Sau dacă chiar ai nevoie, intră în privat cu mine și cere-mi-l, plus poți să mă și întrebi unele lucruri legate de manicură. Urmează să am degresat și urmează să folosesc această paletă, să-i spunem așa, Nevskaya Palitra de la Sankt Petersburg și amestec culoarea din paletă, de această dată fiind vorba de roșu, amestec culoarea cu apă și cu periuța pur și simplu încerc să creez stropi. Această paletă o găsiți pe site-ul Denisei Bereschi în varianta de 36 de culori, dacă nu mă înșel, sau 24, prețurile fiind diferite. Eu o am pe cea de 36 de culori și aici am folosit roșu, după cum observi, încearcă să-ți dai seama de consistență sau de nuanță, lucește puțin, iar în secundele următoare, chiar acum, diferența este că s-a uscat, nu mai arată chiar la fel, este ușor mai mătuită. Trebuie să lăsăm această vopsea, culori acrilice, nu știu dacă sunt acrilice, sunt culori pe bază de apă, pentru că sunt amestecate cu apă, cred. Nu mă pricep prea bine la termeni, eu știu doar cum trebuie să folosesc și vă spun și vouă. Pur și simplu amestecați culoare cu apă. Are un paletar pe care se poate amesteca și pur și simplu asta faceți. După ce s-au uscat stropii, urmează să aplic Ultra Shine Finish Gel de la Hollywood Perfect Nails, care aceste produse le puteți găsi pe nailcosmetics.ro, iar dacă în secțiunea comentarii scrieți codul Ionela,
indiferent de prețul comenzii care o faceți. După ce ați terminat de plasat comanda, trebuie să faceți o captură de ecran la detaliile comenzii, adică să se vadă numele vostru și suma totală a comenzii și îmi trimiteți această captură de ecran în privat pe Messenger sau pe Instagram. Primiți în colet un cadou surpriză, un produs cadou surpriză de la Hollywood Perfect Nails, însă asta de pe site-ul Nail Cosmetics. Bun. Urmează să fac alt tips, dar nu am mai filmat exact cum am aplicat gelul alb, pentru că bănesc că deja ați văzut și v-ați săturat de-a lungul timpului să vedeți cum aplic gelul alb. De altfel, favoritul meu, cel mai pigmentat gel alb ever, poate o să descoper altul, nu știu, dar momentan ăsta îmi place cel mai mult și de aceeași, la fel folosesc și aici pensula Nail Art, doar că de această dată folosesc design silver, tot de la Noblesse, și trasez aceste linii drepte, care nu mă interesează să fie super subțiri, pentru că nu mi s-ar mai vedea apoi de stropi. Chiar la final, în timp ce făceam poze sau analizam rezultatul tipsulețelor mele, am realizat că nu se văd aproape deloc aceste dungulițe, nici la celălalt tips, nici la acesta. Și deci nu contează să fie foarte subțiri. Da, ideal ar fi să fie subțiri, dar dacă nu le acoperim, dacă le-am lăsat așa sau doar cu un luciu lucios, da, cu un luciu transparent lucios. În cazul de față, după ce am uscat aceste dungulițe silver, eu aplic top mat de la Buff și îl usuc și pe el, după care îl degresez și vin cu alți stropi, de această dată negri. Aceeași tehnică, amestecând culoarea din paletă negru cu puțină apă, am luat pe periuța aceea mai dură roz și mi-am pus ca și fundal aici o altă hârtiuță ca să nu împătez cea pe care filmez de obicei fundalul și pur și simplu, ca și atunci când curățăm papucii în chiuvetă și realizăm că după ce am curățat papucii, tot în jurul nostru e murdar cu stropi de mizerie de pe papuci. Exact aceeași tehnică este și aici, de această dată cu stropii negri și roșii și orice culoare am vrea noi să folosim. Eu nu am vrut să amestec mai multe nuanțe de stropi pentru că consideram că să nu fie prea plin tipsul, dar puteți să puneți și mai multe nuanțe de strop. Ideea este următoarea, că trebuie să așteptați până se usucă prima nuanță de strop, adică până nu se usucă acești stropi negri, nu aplicați următoarea nuanță de strop pentru că se vor amesteca culorile și nu vor mai fi strop, ci vor fi bule sau cum să le spun, bule de nuanțe amestecate. Așadar, ne trebuie stropii să fie cât mai perfecți posibil pentru ca să arate cât mai profi. Nu arată rău nici amestecate cu această paletă St. Petersburg, doar că nu mai este fix ceea ce ne dorim, este un pic altceva, nu mai sunt stropi, sunt niște culori amestecate, da? Aplic de această dată topul Ultra Shine Gel Finish, care este fără strat de dispersie, dar asta înseamnă că nu trebuie degresat. Dar urmează să folosesc Natural Cover 10 în 1 Revolution Premium Gel Natural Cover, adică este mai pe românește și fără atâtea termeni în engleză, este o ojă semipermanentă rubber base sau gum, cum vreți să o numiți, de această nuanță care este spectaculoasă, îmi place extraordinar de mult, se numește Natural Cover și este de la Hollywood Perfect Nails, care, mă repet, o găsiți pe site-ul Nail Cosmetics și dacă în secțiunea comentarii scrieți codul Ionela, iar apoi la finalul comenzii îmi trimiteți o captură cu datele comenzii și anume să includă numele și totalul comenzii, primești o surpriză cadou în coletul tău. Și îmi aplic prima dată un strat pensulat, nu am nimic pe tips, pur și simplu aplic această bază rubber Natural Cover de la Hollywood Perfect Nails și fără să usuc am lăsat puțin tipsul deoparte pentru că aveam o scamă pe pensulă, după care iau o bulă mai mare, o cantitate mai mare de produs de ojă rubber pe pensulă și
o întind, nu contează foarte autonivelat, o întind cât se poate de autonivelat pe tips, după care voi încerca să o autonivelez, adică să-i creez blicul, apexul la manicura cu ojă semipermanentă cu apex, ajutându-mă de pensul la nail art, în sensul că voi trage puțin de oja care a venit prea mult înspre vârf, o voi trage spre mijlocul tipsului, pentru că nu e așa, draga mea cursantă. Am învățat noi acum ceva luni că apexul la oval este de 50% și anume, ce înseamnă asta? Că trebuie să fie la mijlocul unghiei, da? La mijlocul unghiei totale, la mijlocul tipsului în cazul de față. Și după ce am reușit să-mi autonivelez cât de cât, întorc unghiuța, să-i spunem, sau tipsul cu partea unghială în jos și bat în capătul ei, pentru că astfel se va aranja singură. Și deci iată, uite ce blic frumos, se vede veioza, de fapt două, că eu aveam două, după care usuc la lampă pur și simplu. Am o folie de transfer superbă, nu aș ști să-ți spun de unde să o achiziționez sau ce număr este sau așa, pentru că eu am achiziționat-o de la un magazin din oraș și fără să degresez acest rubber base natural cover Hollywood Perfect Nails, aplic foarte sigur, să spunem așa, foarte prompt, fără să mișc folia sau să o apăs prea tare după ce am atins-o de tips, aplic folia și iată ce frumos arată. Însă, între timp, nu eram hotărâtă cât de multă folie vreau pe tips și am mai aplicat, iată, și aici și mai apăs o dată chiar, pentru că pur și simplu nu mă puteam hotărâ, dar după ce am văzut câtă folie am pus pe tips, mi-am dat seama că stropii mei nu se vor mai cunoaște. Așadar, draga mea cursantă, îți arăt o tehnică cum să dai și folia jos după ce totuși tu ai pus prea multă folie. Iată, cu pusherul, cu partea aceasta, să zicem, mai ascuțită, dar nu atât de ascuțită încât să taie, da? Pur și simplu rad peste tipsul meu și apoi surplusul care rămâne pe pusher îl șterg în cazul de față de mănușă, însă tu poți să folosești o dischetă sau un cervețel, ce vrei tu, și tot așa continui pur și simplu prin radere să elimin tot acest clipici. Mă bazez și pe faptul că oricum voi acoperi cu un finish mat care nu mă lasă să sclipească acei picuri mici care mai rămân, și pe faptul că mai vin și acei stropi și deci prin aceste texturi care mai vin peste mă bazez că nu se va vedea deloc ceea ce este rămas aici. În cazul în care vrei să pui un finish lucios doar peste folie, deci în cazul de față, nu cred că o să arate prea bine, pentru că totuși mai rămân mici particule, nu știu ce am, mai rămân mici particule și deci nu arată profi. Nu se văd decât dacă te apropii, dar nu arată profi. Eu sunt un pic mai pretențioasă și vreau să arate totul profi, așa că în cazul în care se întâmplă lucrurile astea, chiar dacă mi s-ar fi întâmplat în fața unei cliente, i-aș fi arătat, i-aș fi spus, uite, îmi pare rău și aș convinge-o să pictăm ceva. Sau mai este o variantă, dacă nu-ți place exact ca și mie, ți-ai pus prea multă folie, există varianta degresării cu o dischetă cu cleaner, se duce practic toată folia jos și mai aplici un strat pensulat de rubber base, usuci și după aia pui din nou. Deci, acesta este posibilă variantă ca să elimini folia de transfer în exces. Eu am creat chiar și o formă părții din stânga și acum că îmi place cum arată, aplic topul mat de la Baf. Îmi place că îi schimbă nuanța, îi schimbă textura, deși nu se mai văd stropii aia frumoși, așa multicolori din folie, nu contează, prefer să nu-i văd, dar să văd că e acolo o folie așa frumoasă, de fată, dar mată. Și aplic topul mat cu atenție peste tot tipsul. Nu se ia folia deloc, asta dacă baza rubber este una foarte bună și stratul ei de dispersie nu a fost atins deloc, în sensul că baza rubber, din imediat ce am scos-o din lampă, nu am atins-o de altceva, da? Unghiuța, tipsul, ci pur și simplu am venit direct cu folia și atunci mi s-a lipit perfect. Însă dacă baza rubber nu are un strat de dispersie foarte bun sau ea a fost atinsă între timp și s-a luat din strat, atunci nu se lipește folia și bineînțeles, chiar dacă se lipește, se ia cu finish-ul. În cazul de față nu s-a luat, am uscat topul și acum îl degresez cu o dischetă cu cleaner, după care aceiași pași vin stropii. Ce zici, draga mea cursantă? Îți place? Cum ți se pare?
Aștept în comentarii să-mi scrieți alte cereri, alte dorințe, vă rog mult, pentru că încep să-mi epuizez comentariile, să nu mai am ce să vă filmez și eu sunt dornică să lucrez pentru voi și să fac ceea ce voi îmi cereți, ceea ce voi vă doriți. Vreau să lucrez ceea ce vă doriți și ce vă place, nu ce nu vă este de folos. Adică să inventez eu tutoriale care nu vă este de folos, că poate știți să faceți acele lucruri. După ce s-au uscat și stropii aceștia negri, aveam o scamă, am luat-o și aplic din nou top mat, pentru că, după cum vă spuneam, vreau să rămână tot mat modelul meu. După ce se usucă topul, degresez și asta este. Se apropie de final acest curs și, deci, draga mea cursantă, îți mulțumesc că ești aici, îți mulțumesc că existi și, bineînțeles, poate știi asta, fără tine eu nu aș fi ceea ce sunt. Nu uita să zâmbești și ne vedem la cursul următor. Abia aștept să-ți prezint următorul curs, dar nu uita să-mi scrii în comentarii ce îți dorești să vezi în viitor, ce dorești să înveți de la mine. Te pup, draga mea cursantă, sper să reușești să faci și tu acești picuri. Fără paleta asta, probabil mă vă întrebați și lucrul ăsta, fără paleta asta nu știu dacă o să reușiți cu altceva să-i creați. De exemplu, din roșă semipermanentă sau din gel nu o să reușiți. Mai sunt ojele acelea pentru oje, nu știu dacă se numesc oje, sticluțe produse pentru aerograf. Puteți să achiziționați și așa ceva sau dacă aveți deja lichidul acela cu care se face cu aerograful. Bine, tot pentru unghii tehnice. Dacă aveți așa ceva, puteți să folosiți culorile acelea. Dacă nu, atunci trebuie să vă achiziționați paleta aceasta ca să puteți să lucrați cu ea. Nu am niciun cod de reducere, din păcate. E un preț care este, așadar spor la stropi, spor la picurei. Iată ce frumos a ieșit. Cel mai mult îmi place cel din mijloc, cel mat, pe el se vede cel mai frumos. Nu să spunem că pe ceilalți nu. Scuze, nici nu am realizat că s-a terminat tutorialul din cauza că mie îmi place foarte mult să vorbesc cu tine, draga mea cursantă, așadar, da, se termină tutorialul, se termină cursul de astăzi, 1-15 noiembrie și nu uita să-mi scrii în comentarii ce-ți dorești să vezi de la mine, să te învăț, să-ți arăt, pentru că, după cum spuneam, nu vreau să-ți arăt lucruri inutile pe care le știi deja, ci vreau să-ți arăt ceea ce te interesează să înveți de la mine. Te pup, draga mea cursantă, numai bine până data viitoare. Pupici, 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 pupici.